Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la această etalare în care vrem să aflăm care este situația dintre voi și persoana iubită sau dacă simte ceva pentru voi, dacă va urma ceva între voi și tot așa. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată pentru voi. Hai să vedem situația dintre voi și persoana iubită. Wow! Acum în luna mai va fi un eveniment pentru voi sau este un eveniment pentru voi, un anumit eveniment, nu știu, sau poate cineva e născut în luna iunie. De ce spun asta? Pentru că mi arată foarte clar că este vorba de luna Cireșar, care din câte știu eu este luna iunie, da? Sper că nu mă înșel. Este ceva legat de natură, ceva ce veștile vin la voi cumva într-un mod neașteptat, dar în același timp vi se oferă o clarificare asupra gândurilor voastre, asupra situației pe care voi o aveți în acest moment. În urma acestor evenimente care urmează să se întâmple în luna iunie, aș putea să spun aici că lucrurile se mai stabilizează între voi doi. Bineînțeles că aici poate să fie vorba atât pe plan pozitiv cât și pe plan negativ, adică voi dacă cumva în acest moment aveți anumite gânduri, oare dacă relația se mai îndreaptă, dacă persoana se mai întoarce, dacă, nu știu, ceva de această natură, să știți că în luna iunie veți primi vești care vă fac să vedeți lucrurile mai clar în ce direcție se îndreaptă relația voastră. Aici vorbim despre persoane din zodia Gemeni, zodia Balanță, zodia Pești. Da, într-adevăr, sunt zodii duale, sunt zodii de la care nu știi la ce să te aștepți, baie caldă, baie rece, baie bine, baie rău, dar în luna iunie pentru voi vă oferă o mai mare clarificare. De ce? Pentru că până în acest moment, indiferent de cât timp sunteți cu această persoană, lucrurile s-au întâmplat destul de haotic pentru că pe voi v-au pus într-o situație destul de confuză. Nu mai știți ce să credeți, nu mai știți ce să faceți, nu mai știți încotro să vă îndreptați. Așa că mai aveți puțină răbdare până în luna iunie și atunci lucrurile vor fi mult mai clare pentru voi în această situație. Bineînțeles că aici poate fi vorba și despre alte zodii, dar cu ascendentul în zodiile pe care le-am spus, Gemeni, Balanță sau Pești, da? Dar în egală măsură poate să fie lună, planetă, soare și așa mai departe, adică persoanele din viața voastră pot avea într-adevăr ceva caracteristici și din zodiile pe eu eu le-am enumerat. Dar poate nu vă dați seama pe moment. Aici este bine ca voi în acest moment să vă păstrați calmul. O să spuneți cum să nu păstrez calmul, că este foarte greu, dar trebuie să vă păstrați calmul. De ce? Pentru că trebuie să fiți atenți, atente la tot ce urmează să vedeți, pentru că în luna iunie nu neapărat că vă trec anumite vești pe la ureche sau anumite vorbe din partea persoanei, cât și anumite lucruri pe care le veți vedea cu ochii voștri. Poate că persoana vine cu anumite fapte înspre voi, dar poate să fie, bineînțeles, așa cum am spus, și pozitive și negative. Depinde acum de energia fiecărei persoane, de energia relației în care vă aflați și așa mai departe. Din ceea ce am eu până în acest moment, aș putea să spun că sunt doar lucruri pozitive, dar
După cum știți, eu spun foarte clar, este o etalare generală, nu personală și nu poate fi valabil pentru toată lumea. Bun, dar să trecem mai departe, să vedem totuși situația dintre voi și această persoană. Aici îmi este foarte clar că voi sunteți o persoană foarte caldă, foarte calmă, o persoană care știți ce vreți, atât de la voi cât și de la persoana de lângă voi. Sunteți o persoană care vrea ceva clar, vrea ceva stabil, vrea ceva sigur să fie sigură de această relație. În schimb, această persoană, aș putea să spun că este o persoană mai axată pe partea financiară decât pe partea de sentimente, pe partea de siguranță și așa mai departe. În trecut, aș putea să spun că voi ați mers spre această persoană cu o propunere, cu o ofertă, pentru ca această relație să funcționeze, să poată să aibă o continuitate. Însă, această persoană a fost genul de persoană care pe moment poate a spus da, dar pe parcursul relației s-a sucit. Și acele da, nu. Această persoană în acest moment este blocată în ce poate câștiga din punct de vedere financiar. Nu neapărat ce poate câștiga de pe urma voastră, cât ce poate câștiga la modul general. N-ar fi nimic exclus aici și dacă are o propunere din străinătate, să vă treziți că această persoană va pleca în străinătate pentru a lucra în speranța că va câștiga mai mult, în speranța că lucrurile vor fi așa cum își dorește. Bineînțeles că din acest punct de vedere voi rămâneți un pic dezamăgite, pentru că considerați că i-ați oferit acestei persoane absolut tot ce puteați voi, dar totuși alege acest drum de a merge, de a lucra în altă parte, de a se îndepărta. Aici poate să fie o îndepărtare de voi, poate să fie și această îndepărtare din punct de vedere financiar, pentru că găsește un loc de muncă într-un alt oraș, într-o altă țară și așa mai departe, dar poate să fie și o îndepărtare de voi, în sensul că consideră că dacă se îndepărtează de voi, că dacă se desparte pe moment de voi, poate câștiga mai mult, poate rezolva din punct de vedere financiar lucrurile într-un mod diferit. Bineînțeles că lucrurile nu sunt așa, sau chiar dacă câștigă ceva, e doar un câștig de moment de care se bucură, dar cam atât, pentru că își dă seama foarte repede că pe o parte câștigă, dar pe alta pierde și mai ales faptul că vă poate pierde pe voi va fi cel mai dureros. Însă, această persoană are nevoie de acest spațiu, să îl oferiți, să meargă, să vadă, să experimenteze. De ce? Pentru că are nevoie să învețe anumite lecții. Această persoană nu învață din mici întâmplări. Aici nu pot să zic că în timp ce a fost în relația cu voi n-a avut mici întâmplări care să sau să o facă să gândească că trebuie să se axeze mai mult pe relația cu voi, pentru că relația cu voi este una mult mai stabilă, mult mai clară, mult mai benefică pentru el sau pentru ea. Și are nevoie de această experiență. Bineînțeles că în locul unde merge va avea parte de experiențe care o va face sau îl va face să învețe anumite lecții. Nu aș putea să spun aici că despărțirea este definitivă, ci aș putea să spun că este una temporară. Așa cum am spus, aleargă după anumite iluzii financiare, dar se va trezi destul de curând
la realitate. Însă, aici este nevoie să lăsați această persoană să se lovească de de obstacolele și piedicile pe care urmează să le întâlnească. Pentru că, indiferent cât de mult i-ați spune voi acestei persoane, nu te duce acolo pentru că, nu face lucru cu tare pentru că, este ca și un copil mic care spune: a, nu ascult. Păi dacă îmi spune să nu mă duc, exact acolo mă duc. Cam așa este și această persoană. Aici, datorită acestui aspect, bineînțeles că pentru voi urmează o dezvoltare personală, atât din punct de vedere personal, cât și în cadrul relației. Mai poate fi semnul unei gravidități, dar acum depinde de fiecare persoană în parte. Așadar, faceți tot posibilul pentru ca relația să meargă mai departe, aveți răbdare, așa cum am spus și puțin mai devreme, iar acest lucru se va vedea cu ochiul liber că relația va merge în direcția care trebuie. Partenerul sau partenera vă va fi alături și vă va sprijini în eforturile voastre, dar nu înainte de, cum se spune, de a da cu capul de pragul de sus. Chiar dacă deja sunteți despărțite de această persoană, să știți că partenerul sau partenera va face un gest spontan de afecțiune. Poate fi un gest spontan de împăcare sau poate fi chiar o cerere în căsătorie. Pentru că această persoană și-a dat seama de cât de mult valorați voi sau își va da seama, da, dacă încă nu s-au întâmplat lucrurile despre care spuneam, își va da seama de valorile voastre, atât din punct de vedere sentimental, dar cât și din punct de vedere financiar. Și nu își va dori să vă piardă definitiv. Bineînțeles că decizia până la urmă este a voastră, dar da, această relație poate merge mai departe în momentul în care această persoană conștientizează ce a avut și ce a pierdut. Până în acel moment, această persoană nu conștientizează că voi îi puteți fi alături, că voi ridicați această persoană, că voi sunteți persoana care îi dă încredere, care îi dă curaj de a merge mai departe, nu doar din punct de vedere partenerial, dar cât și din punct de vedere al vieții. Pentru că această persoană, de-a lungul vieții, a fost dezamăgit sau dezamăgită de foarte multe persoane, însă n-a învățat nimic din toate aceste lucruri. Iar acum urmează să primească, cum se spune, o lecție în adevăratul sens al cuvântului și își va da seama de ceea ce are în viața sa. Dar până nu primește această lecție, nu. Iar această lecție, din punctul meu de vedere, va veni acum în luna iunie. Dar n-ar fi nimic exclus să înceapă inclusiv de acum din luna mai. Dar în luna iunie, cu siguranță, lucrurile se vor clarifica destul de mult între voi și această persoană. Hai să vedem din punct de vedere sentimental. Gânduri, sentimente, acțiuni, da? Putem vedea un pic, așa. Hai să vedem gândurile persoanei la care voi vă gândiți față de voi. Sentimentele persoanei. Sentimentele persoanei față de voi și
acțiunile persoanei. Bun. În primul rând aici, ce gândește această persoană? Aici să știți că această persoană se gândește să preia frâiele relației, frâiele în ceea ce ține de hotărârea din relație, își dorește să preia comanda și să renunțe la tot ce a fost vechi. Dar această renunțare include, așa cum am spus, inclusiv o distanțare, fie că este fizică, fie că este emoțională, dar consideră că este nevoie de această distanțare pentru a vedea lucrurile mult mai clar de cum le-a văzut până în acest moment și dacă această relație mai poate să funcționeze sau nu. Această persoană consideră că a ajuns într-un punct în care trebuie să se decidă foarte clar ce și cum vrea să vadă această relație pe mai departe. Pentru cei care deja lucrurile s-au întâmplat, ceea ce voi spune acum deja urmează să se întâmple. Pentru ceilalți trebuie să mai aveți răbdare. De ce spun acest lucru? Pentru că pentru cei care acest partener este deja în viața voastră, adică s-a întâmplat deja despărțirea, împăcarea și așa mai departe, de data aceasta va fi o relație reală, adevărată și mulțumitoare pentru trup și pentru suflet. Cei care încă nu sunteți în contact cu această persoană, cei care încă nu v-ați împăcat cu această persoană, vă puteți aștepta la înfiriparea unei relații de lungă durată. Aici poate să fie vorba de o nouă relație care vine în viața voastră, dar este bine să nu refuzați. De ce? Pentru că voi veți avea tendința să refuzați un nou partener în speranța că vechiul partener se reîntoarce. Însă trebuie să țineți cont că dacă refuzați acest nou partener, tot voi veți rămâne dezamăgit sau dezamăgită, pentru că această persoană se va întoarce. Nimic de spus, însă posibil să se întoarcă într-un sens pozitiv, dar posibil în aceeași măsură să se poarte mai rece cu voi, ca voi să ajungeți să fiți inferioară acestei persoane. Această persoană gândește puterea pe care voi o aveți, nu mă refer la puterea că dați cu pumn, nu mă refer la puterea intelectuală, la puterea gândului, la puterea încrederii în sine și așa mai departe, iar această persoană își dorește să fiți sub nivelul său. Și din acest motiv pot să spun că tot voi veți rămâne cele dezamăgite dacă nu vă veți ține pe poziție și dacă nu rămâneți cu încrederea în sine sus, ridicată. Din punct de vedere sentimental, într-adevăr, această persoană, așa cum am spus, se reîntoarce la voi, vă va face o propunere, dar pe moment va fi foarte zgârcit în sentimente, în fapte, este o persoană destul de egoistă. Dar propuneri spre împăcare această persoană va face, pentru că ține la voi. Nu se pune problema că nu ține la voi, nu se pune problema că nu are sentimente față de voi. Bineînțeles, nu are acele sentimente profunde pe care voi vi le doriți, dar această persoană are o atracție imensă față de voi.
Voi pentru această persoană sunteți adrenalina, sunteți persoana care îi dă putere de a merge mai departe. În momentul în care voi nu sunteți în viața acestei persoane, bineînțeles că lucrurile se schimbă. Pe moment, această persoană văd că vă ascunde foarte multe lucruri, însă le veți descoperi pas cu pas, vă ascunde inclusiv sentimentele pe care le are față de voi. Dar, bineînțeles că, până la urmă, lucrurile se vor schimba. Hai să vedem în ce sens se schimbă lucrurile între voi și această persoană. Lucrurile se pot schimba în sens pozitiv, dar înainte de a lua anumite hotărâri trebuie să balansați foarte mult lucrurile, să vedeți ce vă avantajează, ce nu vă avantajează și în funcție de asta să acționați. Hai să vedem totuși despre ce este vorba. Da, este vorba în special de faptul că trebuie să decideți, să luați niște hotărâri. Aici se poate întâmpla ca această persoană să fi refuzat să faceți anumite acte, nu știu, legate de casă, de pământ, de căsătorie, de acte în tot ceea ce ține, care are legătura cu acte. Iar acum această persoană va trebui să accepte acest lucru dacă vrea să meargă mai departe în această relație, dacă nu se pare că lucrurile se vor clarifica și se vor hotărâ foarte, foarte clar, în sensul că dacă această persoană refuză în continuare să facă actele respective, voi veți alege un alt drum. Iar această persoană va rămâne dezamăgită. Hai să vedem ce va face dacă va refuza în continuare. Hai să vedem ce se va întâmpla dacă va refuza în continuare. Păi dacă va refuza în continuare, este foarte clar că va avea foarte, foarte multe regrete, iar gândul de la voi nu și-l va putea lua pentru foarte mult timp de acum încolo, cel puțin 5 ani de zile. Ce se va întâmpla dacă acceptă să se căsătorească cu voi sau despre ce o fi vorba? Păi, se întâmplă lucruri bune, în special pentru că lucrurile din punct de vedere sentimental se îmbunătățesc, da? Iubirea crește, iar aici vă veți gândi împreună inclusiv la o creștere din punct de vedere financiar, iar în această creștere din punct de vedere financiar voi sunteți baza, iar această persoană cumva trebuie să accepte chiar dacă și să vă aducă laudele bine meritate, chiar dacă nu îi convine acest lucru. Dar până la urmă lucrurile se pot îmbunătăți. Bun, cam asta a fost etalarea pe ziua de astăzi. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!